Băi, podiumul e al tău, mă, crede-mă ce zic. Ascultă-mă pe mine și dozează-ți energia. 3, 2, 1, go! Bine, mă. Ăla e, mă. Nu e nicio problemă. Pune-l la loc. Este, mă. Așa, e bine, e bine. Bine, mă, Costică, mă. Este. Poți să o dublezi dacă nu o simți bine. Așa. Este, mă. Ăla e, mă. Aici ești ca la tine acasă. Da. Așa. Aici. Este, mă! Bine, mă. Bă, nu-i de magneziu. Hai, ia de la asta dacă vrei niște magneziu. Așa, Costică. Ăla e. Împinge în picioare, Costi, mai mult. Mai mult du-te. Du-te mai mult și te întorci. Să scoți mâinile. Îndoaie genunchii să scoți mâinile. Mai mult elan, împinge. Mai. Hai! Împinge. Băi. Împinge tare în genunchi. Lasă-mă. Elan, bravo, încă o dată. Haide, Când așa. ajungi în vârf, acolo sări. Este, mă! Bine, ai elan aici, ai elan. Prinde-l. Gata. E foarte bine. Elan. Foarte bine. Trebuia să sări direct, că e aproape. Bine, mă! Crede-mă ce spun la aia. Sări cu amândouă mâinile dacă poți. Aprinde bine! Jos! Bine. Hai! Ține până la capăt! Strânge mâna! Soare la ureche, mai repede. Deci, ce, mai vrei? Mai vrei niște praf? Al dracu magneziu, mă. Rămeș. Lasă-l în pace. Ana, lasă-l în pace. Este, mă. Așa. Nu e nicio problemă, că stă. Bravo, stă. Așa. Bine, mă. Este! Du-te și fac! Number one ca pe capetan. Știi cum mă ținut cu totul? Băi, n-ai forță, n-ai aer, n-ai... Adrenalina e.